Investițiile realizate la Drobeta Turnul Severin în ultimii ani fac pe mulți severineni să se declare mulțumiți de primarul Marius Creciu. Oamenii spun că au fost plăcut impresionați că diferite zone ale orașului au fost modernizate. Mulți dintre ei își pierduseră speranța că în cartierele lor vor avea loc asfaltări, vor fi amenajate parcări sau spații de joacă. Acum oamenii speră ca toate aceste proiecte să fie continuate pe viitor. Modernizările apărute în ultimii ani în diferite zone ale orașului fac pe mulți severineni să se declare mulțumiți de cum arată Severinul. Oamenii apreciază inițiativele primarului Marius Creciu de a schimba fața orașului. Foarte bine. Foarte bine că s-a făcut. Nu era făcut de mult ani în urmă. Și s-a găsit timpul, a venit timpul să renoveze tot ce nu s-a făcut. Au fost făcute mai multe proiecte în oraș. Da, știu. Locuri de joacă, parcări, tot. Toată zona cetului e stas. Marius Creciu va candida din nou ca primar. Cum vi se pare? Foarte bun. El a făcut toate investițiile astea. Am înțeles că și cu gazul, acum ne-a băgat gaz aici la blocuri. Chiar a făcut lucruri bune și frumoase. Oamenii spun că apreciază inclusiv faptul că este o persoană care îi pot spune păsul și pot să îi împărtășească problemele pe care le au. Mi s-a părut un om cum se cade și cu are planuri pentru... Da, să dea Dumnezeu acum să reușească să facă ceea ce este în plan și... Vă place ce a făcut în Severin? Da, da, bineînțeles, da. Pentru noi, față de ce a pus înainte, e mult mai bine față de alte dăți. Cum se cade, a făcut ceva pentru Severin. Sunteți mulțumită? Da. Mai mult decât atât, oamenii chiar au sugestii pentru autorități, astfel încât cartierele să fie pe placul tuturor. Sunteți mulțumită? Eu da. Da, de ce nu? Dar puteau să facă și un parculeț aici pentru copii, că sunt foarte mulți copii aici. Sunt 5 scări de bloc, dar sunt foarte mulți copii după amiaza. Dacă veniți, e plin pe aici de copii. Marius Creciu se află la primul mandat ca primar. Acesta și-a anunțat o nouă candidatură din partea Partidului Social Democrat.